umană în formă absolută? Nu știu dacă aveți, lăsați-mi aici. Haideți să vă povestesc momentul meu de astăzi de prostie umană în formă accentuată. Deci filmez un videoclip ieftin versus scump, în care compar multe chestii ieftine cu multe chestii scumpe, gen, nu știu, boxe foarte ieftine cu niște boxe mega scumpe, o mașină mega ieftină cu un Bugatti și așa mai departe. Și am ajuns la capitolul cameră video, să compar o cameră video mega ieftină cu o cameră video mega scumpă. Și am filmat camera scumpă, am luat o cameră de 50 de lei de pe OLX mega ieftină, am băgat un card în ea și am filmat eu așa, gen cum se vede cu camera, așa la mișto. După care ce m-am gândit eu? Haide să și distrug camera asta. Dar hai să o distrug încât să nu se distrugă și cardul din ea. În fine, am cărcat-o cu mașina. Și evident că acum nu mai merge. Evident că acum nu mai funcționează cardul și nu mai pot să vă arăt cum se vede camera respectivă, pentru că cardul ăla efectiv nu mai vede niciun calculator, nu mai vede niciun cititor. Și nu mai am nici camera ca să pot să filmez încă o dată, că am cărcat-o cu mașina. Deci videoclipul va fi incomplet. Acesta este momentul meu de prostie umană absolută în formă continuată. Povestiți-mi și voi dacă aveți momente de genul ăsta, lăsați-mi aici.